Acum am o altă variantă de prezentare. Partea din stânga, temperatura exterioară cu un termometru separat și în partea dreaptă temperatura interioară, termometrul e separat. Deci senzorul e cel de aici, un LM335Z, placa Arduino. Aici fluidorul ține afișajul și afară este senzorul celălalt, un copac. Deci acum ar trebui să mai scadă temperatura cea indicată de interior pentru că e în ușă. Și indicațiile sunt simpatice, ce să zic. Deci afișajul este cel cu rezoluție de 128 x 64 de pixeli, are driverul ST7920. Cam atât.